Numărul adolescentelor care rămân însărcinate în zilele noastre este în creștere, motiv pentru care m-am decis să iau interviu unei adolescente care a devenit de curând mămică. În primul rând, Mihaela spune cum s-a întâmplat de a rămas însărcinată având în vedere gama largă a metodelor contraceptive existente. Din întâmplare, nu m-am protejat. Am avut încredere în iubitul meu cum fac toate fetele de vârsta aia și nu m-am gândit la consecințe. Și totuși s-a întâmplat. Cum s-a schimbat situația atunci când ați aflat că veți deveni părinți? Am aflat că voi deveni mamă când aveam deja 5 luni și nu se mai putea interveni în niciun fel. Dar te-ai gândit la avort? În primă instanță, da. Aveam 17 ani, eram necăsătorită, părinții aveau mentalitate învechită și știam că nu mă voi putea baza pe ajutorul lor. Iar iubitul meu de atunci era doar iubit. Explică-te, rog, situația în care te aflai. Cum a reacționat partenerul tău la aflarea vestii că va deveni tată? S-a panicat, bineînțeles. Deși el avea 18 ani, era încă elev ca și mine de altfel și nu a venit în afară de alocația lunară. Care a fost următorul pas? Le-ați spus părinților? Da, bineînțeles. Ai mei au reacționat exact așa cum mă așteptam. Au refuzat să mă ajute alungându-mă de acasă. Au fost clipe groaznice. Am avut însă norocul de a primi sprijinul unei mătuși care m-a primit la ea, care mi-a promis că va avea grijă de mine și de copil. Iubitul meu de asemenea le-a spus părinților lui, care au pretins că nu s-a întâmplat nimic. I-au interzis să mai aibă vreun contact cu mine. Și, deși la început a spus că va lupta împotriva lor, că va fi alături de mine și de copil, el a terminat prin a-i asculta pe ai lui. Nu a avut încotro. Și totuși, cum te-ai descurcat? Mătușa mi-a fost aproape în toată acea perioadă groaznică, dar și frumoasă în același timp. Și, în curând, am devenit curioasă să-mi cunosc fetița. În tot acel timp am încercat să-l fac și pe iubitul meu să-și asume responsabilitatea, însă am sfârșit prin a mă împăca cu situația, iar acum mă bucur doar eu de fetița mea. Ai născut de 2 luni. El a venit să-și cunoască fetița? Da, a venit la maternitate chiar în ziua în care am născut și a recunoscut fetița. Acum însă plătește o pensie alimentară și vine la sfârșitul săptămânii să o vadă. Care este relația dintre voi în acest moment? Relația dintre doi părinți, dar separați. Suntem doar părinții Mariei și atât. Vorbim doar cele legate de creșterea fetiței și atât. Nu aș mai putea primi în viața mea decât ca tatăl al fetiței mele și probabil nici el nu-și dorește asta atâta vreme cât nu a fost alături de mine de la început. Dar relația cu părinții tăi s-a îmbunătățit? Și ei au luat legătura cu mine când am născut, însă nu au venit până acum să o vadă pe cea mică. Am vorbit telefonic de câteva ori, însă cred că prejudecățile nu îi lasă să facă niciun pas spre noi. Erai elevă când ai rămas însărcinată. Ce s-a întâmplat cu educația ta? Din păcate, am reușit să termin doar clasa 11-a, pentru că am fost nevoită să întrerup cursurile. Când va avea Maria 2 anișori, voi merge la Seral pentru a-mi continua studiile. Din fericire, mă bucur de sprijinul mătușii la care stau și mă descurc deocamdată. Spune-mi, cum s-a schimbat viața ta după venirea pe lumea fetiței tale? S-a schimbat totul. Am devenit mai matură, mai conștientă de ceea ce se întâmplă în jurul meu. Acum sunt precaută la fiecare mișcare pe care o fac. Am început să văd lumea cu alți ochi. Dacă acum un an voiam să merg în club sau să-mi iau o rochiță pe care o vedeam la televizor, acum mă bucur de orice ieșire în aer liber, orice clipă de somn, fetița mea are colici și mă trezește din jumătate în jumătate de oră. Mă bucur de fiecare lucru pe care Maria învață să-l facă și mă bucur de ea în sine, văzând-o crescând. Ce ți-a adus în plus rolul de mamă? Nu pot spune că mi-a adus numai bucurii, pentru că nu s-a întâmplat într-un moment propice al vieții mele, deci pot spune că foarte multe griji și îndatoriri, dar încerc să fac față. Tatăl meu îmi spune mereu să-mi asum repercursiunile și asta fac. Am o fetiță de 2 luni, am 18 ani și scopul meu în viață de acum încolo este să trăiesc pentru ea, ghidând-o în viață să nu treacă prin ce am trecut eu. Ce gânduri ai pentru viitor? Vreau să-mi cresc fetița frumos, să-i fiu aproape, să o văd crescând. A devenit rostul meu în viață și de aceea în viitor nu mă văd decât cu ea, indiferent de ceea ce aș face sau unde aș fi eu. Lucrurile concrete nu am de unde să le știu pentru că niciodată nu știu ce-ți rezervă viitorul. Eu doar sper la o viață frumoasă. Îți mulțumesc frumos pentru interviu, Mihaela, și pentru timpul acordat. Ai vreun sfat pentru celelalte mămici tinere? Cu plăcere. Și da, indiferent de situație, oricât ar fi de nefericită și grea, să fie acolo pentru copiilor, pentru că